Prieteni, mă bucur să vă am alături într-o nouă expediție pentru explorarea și găsirea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu. După cum vedeți, natura este primitoare, e bine, e destul de cald, puțină zăpușeală, dar să nu ne plângem, este umbră totuși. Și ia uitați, aici, în groapa asta, ce am găsit. Cred că recunoașteți și voi. Este de fapt vreau să zic un inel de cort, jumătate de inel de cort. Sincer să fiu, nu mă așteptam să găsesc aici. Dar poate fi un început. Alamă, într-o stare aproape perfectă. E puțin îndoit, nu l-am îndoit eu, dar e drăguț. Semn că pe aici posibil să fi fost un adăpost sau un punct de observație sau cine știe. Salut prieteni, ne revedem la un tub de cartuș, cel mai probabil Mauser, da? Tras. Deci cel mai sigur semn că fie în această zonă a zonei mai mari, ca să zic așa, s-a tras, au fost lupte, se pare că e un copșonică cu gir, da, copșonică cu gir 1938. Deci, să știți că ăsta e un cartuș, mai bine dar un cartuș destul de rar. Puține copșonițe cu gir, totuși în 1938 am găsit. Majoritatea, marea majoritate sunt de la începând cu 1939, 40 și așa mai departe. Dar e interesant și într-o stare aproape perfectă. Salut prieteni din nou, se pare că în continuarea tuburilor de Mauser 792 trase de mitraliere, care le-am găsit cam acum, parcă 2 săptămâni, la maxim 1 metru, oricum mai puțin de 1 metru de cele 15 care le-am găsit data trecută. Da. Tot un Mauser, se pare tras tot din mitralieră, foarte probabil, dacă nu aproape sigur,
pe aceeași mitralieră, în Copșa Mică cu Gir, 1942. Undeva pe aici am mai dat de un semnal stabil și aproape 100% că e tot un tub din ăsta de Mauser, dacă nu cumva chiar tot de la mitraliera asta. Deci aici a fost o poziție ceva, a fost poziție de tragere, cine știe. Se vede și ceva urmă de tranșeu, de post. În orice caz, de aici s-a tras puternic. Salut, prieteni! Așa cum spuneam, încă un tub de Mauser. Da, tras tot de mitralieră, deci aici a fost clar o poziție de tragere pentru mitraliera ZB30 a Armatei Române. Ce interesant, anteriorul a fost Copșa Mică cu Gir. Asta este un pirotehnie a Armatei 1939, parcă. Ia să vedem. Ba nu, cred că e 1937, deci unul din cele mai vechi cartușe Mauser fabricate la pirotehnia Armatei. Dar a fost probabil același încărcător cu celelalte la o mitralieră ZB30. De aici, de undeva s-a tras, s-au tras una sau mai multe rafale în direcția aia dincolo, veneau sovietici. Interesant. După cum spuneam, cred că, de fapt, aici a fost poziția principală de tragere. După cum vedeți, mai multe cartușe Mauser trase. Cel puțin aparent toate trase de mitralieră, după toate aparențele mitraliera ZB30. Aici a fost o poziție puternică. Ia uitați. Ia uitați. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 7. Ia să vedem. Uitați. 8. 9. Uite. 10. 11. N-aș fi crezut. 12. 1. Oricum am să mai verific cu așa. Ia uitați. 13. Aici s-a tras puternic. Cel puțin o rafală. Ce o rafală? Cel puțin 2. Având în vedere că un încărcător avea 20 de cartușe, dacă ne gândim și la cele de data trecută, aparent nu mai sunt. Oricum, am să mai verific. Deci, uitați, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tuburi de Mauser 792, trase toate foarte probabil de aceeași mitralieră, după cum am spus, ZB30. Salut, prieteni, din nou. Cred că le-am și uitat numărul la tuburile astea de cartușe. Poate observați și voi, 2 aici grupate, celelalte au fost în groapa aia, mai înainte am mai găsit pe aici. Am scos pământ și erau în bucățile de pământ. Ia uitați. Cred că mai sunt. Aici chiar s-a tras din greu, nu așa. Da, interesant.
Salut, prieteni! Alături de groapa pe care am săpat-o prima dată, unde le-am găsit pe majoritatea celor precedente. Ia uitați, din păcate pe asta am stat cu caz nouă, dar nu tare. Se pare că s-a tras și aici, de fapt aici, practic în același loc. Da. Aici a fost o poziție de rezistență serioasă. Salut, prieteni, din nou, poate vă era dor de cel puțin încă două tuburi de 792 Mauser trase de mitralieră. Mai sunt. Am mai găsit eu așa într-un loc mai multe tuburi, dar parcă nu așa multe. Aici a fost bătălău, nu glumă. Nu știu dacă mai am timp să le adun pe toate. Cred că am să las pe data viitoare. Da. Da. Uite. Salut, prieteni! Încă o întâlnire cu istoria și comorile din al doilea război mondial s-a încheiat. În locul acela unde am găsit tuburile alea de Mauser trase de mitraliera ZB30, mai erau, cel puțin așa arăta semnalele, că mai erau multe, dar din păcate n-am avut timp să le adun pe toate. Rămân celelalte să le găsesc data viitoare. Până atunci, toate cele bune. History Guard vă transmite cele mai bune gânduri și aveți grijă de voi.